Salut! Acum vom face împreună toată setarea pentru a începe să construim primul nostru robot și împreună cu mine veți vedea cum să folosim instrumentele din aplicația LEGO Digital Designer pentru a construi robotul Educator care l-am transmis pe Discord pe link. Acum intru în Discord în grupul nostru și caut linkul pentru descărcarea la LEGO Digital Designer. Se află aici. Putem citi la capăt Setup LDD. Deci setare LEGO Digital Designer și îl descarc pe calculator. Apăs pe el sau mi apare o fereastră cu locația descărcării. Eu aleg desktop sau îmi va apărea descărcarea automată aici. Eu apăs Save și a început să se descarce. Jos. Aștept descărcarea până la capăt ca să pot instala. Iată, fișierul spre descărcare se află aici, se numește Unconfirmed. Deocamdată, când se va descărca până la capăt, va fi instalerul de la LEGO Digital Designer. Iată aici vedem progresul de descărcare. Putem să-l vizualizăm și în descărcări. Pun un pic de pauză. Când se va descărca, începem instalarea. S-a descărcat instalerul și putem să instalăm aplicația. Apasăm dublu click pe ea și se începe instalarea. Deci totul e simplu. Apăsăm doar Next. Și bifăm I accept the terms of license agreement. Install. Se instalează destul de rapid. Este. Și a apărut această pictogramă pe ecran. Putem să punem instalerul unde dorim noi într-o mapă, dar eu îl șterg pentru că eu deja l-am. Accesez LEGO Digital Designer. Și prima pagină care apare în fața mea este pagina cu pachetul selectat sau temă, se numește Theme. Am 3 taburi, LEGO Digital Designer, LEGO Mindstorms și LEGO Digital Designer Extended. Eu voi lucra la lecțiile de robotică cu LEGO Mindstorms, pentru că acesta este setul pentru robotică, anume robotica LEGO. Îl selectez pe el, tabul alb, și tema mea devine albă. Se schimbă și imaginea, un roboțel. Când am selectat tema, LEGO Mindstorm, selectez butonașul Free Build sau un fișier nou se mai numește, fil albă cu plus. Apăs pe acest buton și a dispărut fereastra, suntem în zona de lucru. Ce reprezintă această zonă? Este o platformă în 3D care poate fi deplasată în stânga, în dreapta, pe butonașe, în sus sau jos, sau poate fi făcut zoom sau înapoi. Asta este poziția inițială. Dar mai este și altă opțiune de la mouse. Cu click dreapta ținem apăsată platforma sau apăsăm pe platformă și cu mouse o deplasăm cum dorim. Mai este o opțiune, dacă rotim scroll de la mouse, se face zoom in și zoom out. Și ultima opțiune, nu doar rotirea, dar și deplasarea platformei se efectuează cu ajutorul butonului Shift plus click dreapta de pe mouse. Iată așa.
ca să vedem mai bine toate unghiurile robotului. Eu folosesc mouse, nu folosesc butoanele din părți. De aceea, ca să nu mă încurce, eu selectez opțiunea View și apăs Show Hide Camera Control ca să-mi dispară chestiile date. Mai departe, voi lucra cu setul LEGO Mindstorms Education EVA3. De aceea voi folosi doar această cutie. Ca să folosesc acest set, există butonașul jos, Filter Bricks by Boxes. Sortează piesele după cutii. În zona stângă este tot setul de piese din LEGO Mindstorms. LEGO Mindstorms este un sistem foarte mare și nu vom avea nevoie de absolut toate piesele. De aceea selectăm Filter Bricks by Boxes și selectăm setul numărul 4554 Mindstorms Education EVA 3 din această listă. O selectez și au rămas doar piesele din acest set. În partea stângă piesele sunt grupate pe categorii și imaginea din această categorie le reprezintă. Prima categorie sunt toate piesele care participă la deplasare, anvelopele, șenilele și așa mai departe. Iată-le. Apăs plus, ele se extind, apăs minus, dispar. Următorul set sunt motoarele, senzorii și calculatorul mic al robotului. Pe urmă sunt grinzile. Iată-le. Grinzile înguste sunt două feluri. Toate conectoarele. Roțile dințate. Și aripile roboților. Ok. Haideți să construim primul nostru robot pe care l-am lăsat deasupra linkului pentru instalare. Selectez și mi se deschide pagina în PDF și ca să văd instrucțiunile paralel cu zona de lucru, eu de obicei repartizez ecranul pe două părți și pot să văd și platforma și instrucțiunile. Așa. Putem un pic îngusta chestia dată și începem să vedem primul pas. Este un motor cu un conector. Foarte bine ar fi să folosim același unghi de vedere. Deci eu selectez motorul mare, se află aici și atunci când îl apăs peste el și îl aduc la zona de lucru, cursorul meu capătă formă de mână și lângă el sunt 4 săgeți. Deci săgețile acestea reprezintă săgețile de pe tastieră, cu ajutorul cărora pot roti piesa mea în toate modurile posibile, în dependență de cum am nevoie. Eu îl rotez chiar așa, că am nevoie așa. Următoarea piesă este un conector albastru și îl găsesc în conectoare. Iată, este aici. Și mi se arată că este nevoie să-l introduc în felul următor. Pot face zoom ca să controlez. Mai departe, următoarea piesă este aceasta. Se află în grinzi și o duc la poziția în care trebuie să o pun. Iată așa. Iată așa. Mai departe. Următorul lucru este formarea unui element din două piese. De ce eu îl formez undeva departe de piesa de construcția mea generală și mi se arată că am nevoie de un ax de 4 și o piesă roșie. Deci axul de 4 scrie aici 4. Cross axle 4M. Îl întorc în poziția aceasta și acest conector roșu îl introduc în interior până la capăt. Iată așa. Iar acum, ca să le preiau pe ambele, nu voi putea dacă voi selecta doar un obiect. Trebuie să le grupez elementele. Gruparea are loc în felul acesta. Țin apăsat click stânga pe mouse și fac un chenar în care să fie introduse doar aceste două piese.
și deja ele se deplasează împreună și le introduc până la capăt. Iată aici. Controlez dacă au fost introduse bine, dacă nu sunt spații între motor și piesă. Nu sunt spații. Este. Și mai am încă o piesă din astea, să o instalez. Iată aici, până la capăt iarăși. Este. Următorul pas, una neagră, un conector negru și două albastre lungi. Haideți să le punem. 1. Dacă piesa se repetă, pot liber folosi instrumentul Clone Tool, care se află pe al doilea loc. Clone Tool. Cum clonez altă piesă? Pur și simplu duc cursorul spre piesa care vreau să fie copiată și apăs pe ea și ea, iată, se mulțește și o instalez aici. Ca să ies din acest regim, mă întorc înapoi la săgeată, Single Selection Tool. Selectez un conector negru și îl pun în partea aceasta și merg mai departe. Am nevoie de o grindă unghiulară și iarăși două conectoare negre. Grinda o întorc în poziția în care am nevoie, o instalez în felul următor și iarăși clonez conectorul acesta negru o dată și a doua oară, ca să nu mai caut printre piese. Mai departe am nevoie de un ax de lungimea 8 cu gămălie la capăt și îl caut. Se află aici și se numește Cross Axle Optum with End Stop și îl introduc cum mi se arată în imagine. Prin partea aceasta de la motor până la capăt. Iată, privesc aici. Mai departe folosesc o grindă neagră și instalez aici. Pe urmă, iarăși, trebuie să construiesc un element din 3 piese, după care să le unesc cu construcția noastră principală. Selectez grinda unghiulară, o pun aici, ca să o văd mai bine. Pot să copii această piesă și să o instalez sus, până la capăt. Și să caut un ax deja de 4, tot cu gămălie, cu end stop, iată aici. Și îl instalez aici. Privesc dacă este până la capăt instalat. Da. Acum le selectez pe toate, în felul următor, și le instalez unde mi se arată, încă o dată. Iată, în zona aceasta. S-au instalat. Următorul pas, iarăși, este asamblarea unui element separat de construcția principală și după aia instalarea lui pe construcție. Am nevoie de un conector mare, frame se numește, și îl pun în poziția dată. Pot să copii conectoarele negre, că am nevoie de două, unul și al doilea, după care conector din ăsta și îl instalez aici unul și al doilea aici. Și mai am nevoie de două conectoare de genul ăsta. Ele se află în zona aia. Iată-le. În poziția dată. Unu, îl copii și al doilea. Problema noastră este că ele stau un pic sub unghi, nu chiar corect, nu chiar cum aici. De ce eu selectez un alt element care se numește Hinge Tool.
Hinge Tool rotește piesele sub unghiul care dorim noi. Și vom încerca să o rotim să fie sub unghiul corect. Sau să scriem chiar aici. Se rotește în acest cadran, piesa se rotește. Sau se selectează unghiul în care vrem să-l rotim. Iată aici. Și asta totul rotim la 180. Iată așa. Încă o dată. Hinge Tool. Selectez piesa ta și o rotești. Cu ajutorul acestui cadran. Iată așa. După care ne întoarcem înapoi la Selection. Modelul nostru este construit. Este nevoie să-l plasăm pe construcția principală. Îl selectez pe tot și pot să-l deplasez și să-l întorc în poziția în care am nevoie. Iar și-l selectez pe tot și îl instalez pe aceste două piese. Exact cum mi se arată aici. Ok. Următorul pas este selectarea unui ax de 3. Iată. Și îl introducem până la capăt. Un alt instrument foarte interesant, ca să vedeți dacă piesele sunt introduse până la capăt, se numește Hide Tool. Iată, instrumentul acesta. El ascunde o piesă ca să vedeți ce se află după ea sau în interiorul său. Iată, aici în interior aceste două axuri sunt unite, înseamnă că sunt instalate bine. Și îl aduc înapoi. Încă o dată, îl ascund și când deja vreau să-l afișez înapoi, apăs pe acest omuleț. Și el se afișează. Bine, următorul pas este construcția altui motor, ca să-l, tot cu piesele de pe el, să-l unim pe această construcție principală. De aceea selectez încă un motor și instalez în poziția în care mi se arată în instrucțiune, iată aici, și iarăși folosesc conectorul albastru. Pot să copii piesele, că ele deja sunt în partea cealaltă, iată, îmi trebuie chestia asta. Mai departe, încă două conectoare, doar că invers amplasate, unul al doilea, pe urmă unul negru și unul X, conector X, are cruciuliță. Iarăși pot selecta, țin apăsat Ctrl și copii acest model. Apăs pe clone și îl copii. Și îl întorc invers și îl introduc pe aici. Să-l văd dacă este până la capăt. Este. Mai departe. Clonez această piesă. O instalez aici. Am nevoie de două conectoare negre. Pe urmă am nevoie de acest ax care este aici. Deci construcția care o facem acum este simetrică cu acea anterioară. Este. Iarăși putem copia piesa aceasta. Iarăși se repetă. Iarăși se repetă. Punem aici. Mai departe. Asta o copiem. Doar că o întoarcem invers și o punem aici. Și asta o copiem iarăși. Și o întoarcem invers. Și o punem aici. Ok, acum ni se arată că acest motor cu piesă de pe el trebuie conectat iarăși în aceste două orificii și unit cu această construcție. Îl selectăm pe tot absolut. Așa. Și încercăm, nu l-am selectat pe tot absolut.
Încă o dată. Am selectat. Și n-am înțeles de ce. Acum sigur l-am selectat. Și îl introducem aici. Iată așa. Acum avem practic construită baza acestui robot. Mai departe. Mi se arată că trebuie să-l întorc invers. Îl selectez absolut pe tot. Pot folosi combinația de taste Ctrl-A. Și îl deplasez și îl întorc invers. Iată așa. Mi se arată faptul că trebuie să folosesc un conector iarăși mare și să-l pun deasupra. El nu simte locul în care trebuie să-l instalez, pentru că toate piesele din start sunt amplasate jos. Iată aici jos. Eu trebuie să-l ridic sus. Cum îl ridic eu sus? În Lego Digital Designer, el trebuie să simtă piesele cu care se conectează. El nu simte nimic, de aceea nu urcă sus. De aceea vom face pasul următor. Cu aceste 4 conectoare roșii le vom instala, iată așa, cum mi se arată în imagine. Le copii. Și doar după aceasta vom pune acest scanar sus, pentru că el deja le vede. Iată așa. Următorul pas, construcția celei de 3 roți în formă de bilă. Și iarăși facem o construcție separată. Într-o regiune a terenului selectăm grinda dată. Mai departe selectăm un conector. Un ax de 3. După care un conector genul ăsta. Piesa care menține bila se află aici. O punem așa. Și mergem pe Clone Tool. Copiem totul. Doar că schimbăm poziția aici pentru că este simetric. Mai departe. Iată aici tot este interesant. Facem această construcție. Și am nevoie de două din acestea. O selectez și apăs Clone Tool și apare din nou. Minunat. Acum le întoarcem invers. Și le instalăm câte una aici. Cum mi se arată în instrucțiune. Acum am nevoie de bilă. Bila mea, din păcate, nu se află aici, în setul Lego Mindstorms. De aceea trebuie să o caut. Eu am găsit-o. Cum o găsesc? Selectez View. Selectez New Themes. Și observ că aici am temele mele despre care am vorbit la începutul lecției. Și selectez LDD Extended. LDD Extended conține absolut toate piesele din Lego. Și știu că bila mea se află în motoare, aici. În motoare. Este iată aceasta, se numește Steel Ball. O aduc. Dar nu vreau să fie de culoare roșie, dar vreau să fie de culoare cum în imagine. Selectez Paint Tool. Paint Tool, merg la culoare. Și selectez Metallic, Silver Metallic. Și o colorez. Acum este colorată corespunzător. Ca să mă întorc înapoi la Mindstorm, selectez View, New Themes, Lego Mindstorms. Și în boxul meu selectez doar setul care am nevoie. Acum instalez bila în interior. Iată, ea intră bine. Am instalat-o și tot acest element construit îl unesc de construcția mea principală.
Iată aici. Super. Exact cum în instrucțiune. Acum selectez tot robotul și iarăși îl întorc. Ctrl A, repet. Am nevoie de 4 conectoare negre. Selectez Clone Tool și le instalez cum mi se arată în instrucțiune. 1. Unu, 2, 3 și 4. Mai departe. Am nevoie de o grindă de 5 și 2 conectoare roșii. Grinda o găsesc aici, conectoarele se află, iată aici. Trebuie să o aduc în poziția în care am nevoie. Și o copii, ca să nu mai caut poziția. Mai departe. Am nevoie iarăși de 2 conectoare negre, le copii de aici. Acum, am nevoie să instalez acest brick. Pasul ăsta l-am omit, pentru că la noi deja bateria e pusă în Lego Digital Designer. Brick-ul se află aici, iată-l. Îl întorc în poziția în care mi se arată în instrucțiune. Și hai să găsim locul. Iată, locul său este așa. Dacă privim de jos, este exact cum mi se arată aici. Iată. Mai departe. Am nevoie să fac acest element și să instalez aici pe robot. Selectez grinda dată și o pun în poziția în care am nevoie. Și am nevoie încă de 2 piese. Una de asta și una neagră. Iată așa. Și o instalez cum mi se arată în instrucțiune. Iată, am 2 piese libere aici. S-a instalat automat. Mai departe. Selectez anvelopa și janta în mea. Am doar un set aici, de asta nu mă încurc. Iată janta și anvelopa. Trebuie să o instalez pe acest ax. Selectez ambele modele și împreună o pun pe centru. Dacă ea pleacă de pe centru, înseamnă că nu a fost instalată corect. Pot să mă uit din partea asta să nu intre în alte orificii. Mă uit din jos, s-a instalat bine. Următorul pas este instalarea acestui dinșor sau indicator. Se află aici și îl pun peste ax. Iată așa. Până la capăt. Acum același lucru trebuie să fac cu această parte. Pot să le copii. Aici selectez una de asta și o pun aici. Și una neagră o pun aici. Pot să copii janta. Să o instalez. Și anvelopa să o pun peste jantă. Și acest indicator de asemenea pot să-l copii. Dacă privesc
Bine, nu există niciun spațiu liber. De fapt, da, nu există. Iată, robotul meu este gata. Gata construit. Doar că în instrucțiuni se mai adaugă și cabluri. Noi în Virtual Robotics nu avem nevoie de cabluri pentru că motoarele ascultă virtual de acest calculator. Cam asta am vrut să vă demonstrez la lecția aceasta. Sper că v-a fost de folos.